mare e El și împreună cântăm, toți cântăm. Sfânt de Dumnezeu, Domn peste toate, întreg pământul de laudă. Sfânt de Dumnezeu, Domn peste toate, întreg pământul de laudă. Noi ridicăm părtășie, mai curate sunt singurul meu. Numai El, dominunat, ce bun, ce mare e El. Noi ridicăm părtășie, mai curate sunt singurul meu. Numai El, dominunat, ce bun, ce mare e El și împreună cântăm, cu toții cântăm. Sfânt de Dumnezeu, Domn peste toate, întreg pământul îl laudă. Sfânt de Dumnezeu, Domn peste toate, întreg pământul îl laudă. Tot mai sus e unit cerând pe gloria Lui și se înalță acum. Tot mai sus e unit cerând pe gloria Lui și împreună cântăm, toți cântăm. Sfânt de Dumnezeu, Domn peste toate, întreg pământul îl laudă. Sfânt de Dumnezeu, Domn peste toate, întreg pământul îl laudă. Sfânt de Dumnezeu, Domn peste toate, întreg pământul îl laudă. Sfânt de Dumnezeu, Domn peste toate, întreg pământul îl laudă. La ce a fost înainte, nu vă mai uitați la lucruri vechi trecute. Iată, Eu voi face lucruri noi. Lucrări mai veți vedea, mai mult decât înainte. Am lucruri noi să fac și-s gata să se întâmple. Iată, Eu voi face lucruri noi. Voi face un drum, voi face un drum, chiar prin pustie, în locuri uscate, va curge apă vie. Iată, Eu voi face lucruri noi. Vă dau Duhul meu, vă îmbrac în putere, în acțiuni vor cunoaște căile mele. Iată, Eu voi face lucruri noi. Celor sat, fistați și nu vă temeți, mâinile întăriți, în mine vă încredeți. Iată, Eu voi face lucruri noi. Voi face un drum, chiar prin pustie, în locuri uscate, va curge apă vie. Iată, Eu voi face lucruri noi. Vă dau Duhul meu, vă îmbrac în putere, în acțiuni vor cunoaște căile mele. Iată, Eu voi face lucruri noi. Orbi vor vedea, surzii vor auzi, iar glasul celor muți va cânta. Am
atunci chiopii vor sări, orbii vor vedea, surzii vor auzi, iar glasul celor mulți va cânta. Voi face un drum, chiar prin pustie, în locuri uscate, va curge apă vie. Iată eu voi face lucruri noi. Vă dau Duhul meu, îmbrac în putere, națiuni vor cunoaște căile mele. Iată eu voi face lucruri noi. Iată eu voi face lucruri noi. Iată ce voi face, eu voi face lucruri noi. Ce-am făcut, umbla și mă cheamă. Să înaintez, știi că susțin lumea mea. În tine mă încred, prin harul tău trăiesc. Renunț la ce sunt eu, mă supun la ce voiești. A vieții Ancora, dacă tu ești neschimbat, te ador, te iubesc. Ce-am făcut, umbla și mă cheamă. Să înaintez, știi că susțin lumea mea. Tine mă încred, prin harul tău trăiesc. La ce sunt eu, mă supun la ce voiești. A vieții Ancora, dacă tu ești neschimbat, te ador, te iubesc. În tine mă încred, prin harul tău trăiesc. Renunț la ce sunt eu, mă supun la ce voiești. Ancora, dacă tu ești neschimbat, te ador, te iubesc. Și pot să fiu sigur că simt promisiunea, ești tare, mă aperi, tu ești Ancora, tu ești
ești Ancora. În tine mă încred, prin harul tău trăiesc, renunț la ce sunt eu, mă supun la ce voiești. A vieții Ancora, Tată, tu ești neschimbat, de atunci te iubesc. În tine mă încred, prin harul tău trăiesc, renunț la ce sunt eu, mă supun la ce voiești. A vieții Ancora, Tată, tu ești neschimbat, de atunci te iubesc. Te iubesc, Iisus, te iubesc. Te iubesc, te ador, Iisus. Te iubesc, Iisus. Te iubesc. Rămâi tu Ancora noastră, Te iubesc. Dumnezeu nostru. Te iubesc, Știm că mai mult decât te iubești noi, tu ne iubești. Tu ne iubești cu dragoste sfântă. Îți mulțumim, Dumnezeu nostru. Alegem să ne credem în Tine, să rămânem ancorați în Tine. Îți mulțumim, Iisus. Îți mulțumim că Tu ne iubit mai întâi. Aleluia, numele Tău ce sfânt. Aleluia. Ești marele, eu sunt. În lumina umbrei Tale mă ascund. Acoperit de har, mă odihnesc atunci când Tu apari. Nu e munte prea mare, nu-i pustiu prea uscat, nu e vale prea adâncă, nu-i nimic mult prea greu, nimic mult prea greu. Nu e munte prea mare, nu-i pustiu prea uscat, nu e vale prea adâncă, nu-i nimic mult prea greu, nimic mult prea greu. Ești pacea în furtuni, la cuvântul Tău și stelele se supun. Dar puterea Ta Să fiu mai mult decât eu pot visa. Nu e munte prea mare, nu-i pustiu prea uscat, nu e vale prea adâncă, nu-i nimic mult prea greu, nimic mult prea greu. Nu e munte prea mare, nu-i pustiu prea uscat, nu e vale prea adâncă, nu-i nimic mult prea greu, nimic mult prea greu. s-ar întâmpla
munte prea mare, în pustiu prea uscat, nu e vale prea adâncă, nu e nimic mult prea greu, nimic mult prea greu, nu e munte prea mare, în pustiu prea uscat, nu e vale prea adâncă, nu e nimic mult prea greu, nimic mult prea greu. Unde mergi, eu merg, tot ce spui, eu spun, Iisus. Când te rogi, mă rog, când te rogi, mă rog. Unde mergi, eu merg, tot ce spui, eu spun, Iisus. Când te rogi, mă rog, când te rogi, mă rog. Și Iisus A făcut doar ce a văzut, El îți spune numai tot ce-a auzit. El se va mișca după voia sa, doar prin Duhul Sfânt, peste întreg pământ. N-aș putea trăi fără de tine, că tot ce faci mereu, Iisus, Tu ești smerit. N-aș putea trăi fără de tine, căci, Doamne, Tu ești vrednic, Tu mereu ești bun. Unde mergi, eu merg, tot ce spui, eu spun, Iisus. Când te rogi, mă rog, când te rogi, mă rog. Haideți să rostim această rugăciune. Unde mergem? Unde mergi, eu merg, tot ce spui, eu spun, Iisus. Când te rogi, mă rog, când te rogi, mă rog. Iisus a făcut doar ce a văzut, El îți spune numai tot ce-a auzit. El se va mișca după voia sa, doar prin Duhul Sfânt, peste întreg pământ. M-aș putea trăi fără de tine, tot ce faci mereu, Iisus, Tu ești smerit. M-aș putea trăi fără de
aceea călăuzire și să cerem și noi de la Tine călăuzire. Ajută-ne, Dumnezeule, ca doar ceea ce Tu ai spune, doar ceea ce cuvântul Tău proclamă, aceea să proclamăm și noi cu gurile noastre. Ajută-ne, Dumnezeule, lasă dragostea Ta, bunătatea Ta să ne inunde, să fim copleșiți de prezența Ta prin Duhul Tău ce Sfânt, ca într-adevăr, acolo unde ai merge Tu să mergem și noi. Aceea ce îi spune Tu, aceea să spunem și noi. Ceea ce Te-ai rugat Tu, aceea să ne rugăm. Ajută-ne, Dumnezeule. Mulțumim, Domnule, pentru că și astăzi suntem în casa Lui, chiar că suntem mai puțini, vara mai sunt plecați și în concedii și în alte părți. Dar, așa cum s-a și cântat, dorința noastră este să mergem cu Domnul, să fim cu El. Și atunci când venim într-un loc unde se spune despre Dumnezeu, în casa Lui, suntem încurajați, îmbărbătați, motivați să facem aceste lucruri. Se cunoaște voia lui Dumnezeu și tot cu ajutorul Lui să o și împlinim. Suntem bucuroși că astăzi este cu noi și sora Reika. A fost un timp de când nu ne-am văzut, am auzit despre activitățile, despre ceea ce Domnul i-a dat în lucrarea să o facă și știm despre sora Reika că este o luptătoare, merge cu Domnul, chiar dacă zvăi sau munți, ea nu a renunțat niciodată să fie în planul lui Dumnezeu pentru chemarea peste viața ei. Vreau să dau posibilitatea să ne spună câteva cuvinte. Pace. I'm very happy to be here again Sunt foarte bucuroasă să fiu aici din nou, after a long time. după un timp lung. And today I will give you a word from the Lord. Și astăzi vă voi da un cuvânt din partea Domnului. Psalmul 91, versul 15. Psalmul 91, versetul 15. Când mă va chema, îi voi răspunde, voi fi cu el în strâmtorare, îl voi izbovi și îl voi proslăvi. And this is what the Lord does in the last 3 years with me. Asta este ceea ce Domnul a făcut în ultimii 3 ani cu mine. At first I get a widow in November 2018. În 2018, în noiembrie, am rămas văduvă. My husband died after 8.5 years of sickness. Soțul meu a murit după 8 ani și jumătate de boală. And after the year of grief, Și după un an de plâns și amărăciune, I asked the Lord and me what to do for me, what's my work, how I would like to live. i-am cerut Domnului să-mi arate ce trebuie să mai fac cu viața mea, care mai este scopul meu pe acest pământ. I work as a counselor, Lucrez ca și consilier and so I went to work, and the Lord put me on the floor. I fall down to the floor. Așa că mi-am început munca, dar Domnul m-a pus la podea, am căzut pe jos. And I destroyed my knee completely. Și mi-am distrus complet genunchiul. It was very hard, complete destroyed. A fost foarte rănit, foarte distrus. It was in November 2019. Asta s-a întâmplat în noiembrie 2019. And so a long way began for me where I couldn't do anything. Așa că pentru mine a început un drum lung, un drum în care nu puteam face nimica pentru mine. Since this time I get operated 3 times. De atunci am fost operată de 3 ori I was a lot of weeks in rehabilitation. și am fost multe săptămâni la reabilitare. And now I'm here and get therapy for 2 times a week. Acum sunt aici și fac terapie de 2 ori pe săptămână. And I am always right now sick. Și încă sunt bolnavă. I can't work. Nu pot să muncesc, nu pot să fac multe lucruri care le făceam.
But what's the most important is in this time, the Lord came to me and told me about the world, about the church. Dar cel mai important lucru în acest timp, Domnul mi-a vorbit despre biserică, mi-a dat un cuvânt pentru biserică. About the church, about my family, about me. Despre biserică, despre familie și despre mine. And he gave me a view what he will do in these days. Și mi-a dat așa o imagine a ceea ce ar face El în zilele acestea. And the first time when I got to sanatorium for rehabilitation, Și prima dată când am mers la sanatoriu pentru reabilitare, exactly starts lockdown for 40 days in Germany. exact atunci a început carantina pentru 14 zile în Germania. And these 40 days I was exactly in this house. Și pentru 14 zile am fost la acest centru de reabilitare. And I couldn't go out. Și nu puteam ieși afară. I can't leave the terrain. Nu aveam voie să ies din incinta centrului. And the Lord showed me and told to me a lot of humility. Și Domnul mi-a arătat și m-a învățat cu adevărat smerenia. And the prophetic in the thing is my own life. Și ceea ce era profetic în acest lucru se referea la viața mea. When I was born in this world. Când m-am născut în această lume. And my own father sold me to satanic people. Și tatăl meu m-a vândut unor oameni ai satanei. When I was 23, I come to the Lord. I get baptized. Când am avut 23 de ani, m-am întors la Domnul, m-am botezat. And everything changed. Și totul s-a schimbat. And since this time, și de atunci, I very hardly work for to be a good Christian people. De atunci încerc și muncesc din greu ca să fiu un creștin bun. The rules of the Lord are important for me. Legile Domnului sunt importante pentru mine. I try to do good to every people. Încerc să fac bine tuturor oamenilor. And I work very strained for this. Și muncesc la asta din greu. And then the Lord comes and says, you mustn't do it. It is a hard job. I want only your heart. Dar apoi Domnul a venit și mi-a spus, nu vreau să faci toate lucrurile astea, pentru că este o muncă grea. Eu vreau doar inima ta. In the time of COVID-19, și pe perioada aceasta de când a început COVID-19, until today, it's for me a time of change. Până astăzi, pentru mine a fost un timp de schimbare. The Lord told me, use the time to write a book. Domnul mi-a spus, folosește acest timp ca să scrii o carte. And I said to the Lord, I can't write a book. I don't know how. Și eu i-am spus Domnului, nu pot să scriu o carte, nu știu cum. And he told me, write a book and write your life story in this. Și el mi-a spus, scrie o carte și scrie povestea vieții tale în ea. It will explain to the world what I will do. Asta va explica lumii ceea ce eu voi face. And it is a story of redeeming. Și este o poveste de răscumpărare. The Lord redeemed me. Cum Domnul m-a răscumpărat. My father sold me for 40,000 D-mark. Tatăl meu m-a vândut pentru 40.000 de mărci. The Lord bought me back with his blood. Dar Domnul m-a cumpărat înapoi cu sângele lui. And only what he wanted to be for my life is that I am healthy and with a little bit of glamour. Și cu tot ceea ce îmi doresc pentru viața mea este să fiu sănătoasă și să fiu cu Domnul împreună. We shall be salt in the soup or in the world, and we shall be a light in the darkness. Vrem să fim sare pentru lumea aceasta și o lumină în întuneric. And what the Lord is doing today with all the people since in the time from COVID-19 is He cleans up His family. Ceea ce Domnul face în această perioadă cu acest virus este că El își curăță familia sa, copiii lui. And He will do it with passion.
Și El o face pentru că suntem speciali. He looks exactly in our hearts where something is wrong. El se uită exact în inimile noastre. And He don't do it in big programs in the church. Și uneori programele mari de biserică nu ajută neapărat. He comes when it is silent in your heart. El vine când e liniște și se uită în inima ta. He comes in the night when you are alone. El vine noaptea când e singur. He is sitting in the side of your bed and speaks to you. El stă alături de tine pe patul tău și îți vorbește. Because the world is troubled. Pentru că lumea este tulbure. Nobody has a plan what to do exactly. Nimeni nu are un plan exact cu ce să facă. Everybody is reigned by fear. Toată lumea este mânată de frică. But the Lord knows exactly what to do. Dar Domnul știe exact ce va face. And I will tell you something what is in my heart. Și vă voi spune ceva ce este în inima mea. And I hope you can believe. The good years are gone. Anii cei mai buni s-au dus. But the best years are coming. Dar cei mai buni ani vin de acum. And in what we live today is only a time of change. Ceea ce trăim astăzi este doar un timp de schimbare. And we have to become a vision. Și trebuie să avem o viziune. How to be a light in the darkness. Cum să fim o lumină în întuneric. And it starts with us, exactly with us, with me. Și începe cu noi, exact cu noi, cu mine în primul rând. When I go in the city, când merg în oraș, I pray that the shadow of me will heal the people. Mă rog ca umbra mea să vindece oamenii. Because people see that the light of the Lord lives in me. Pentru că oamenii văd că lumina lui Hristos trăiește în mine. Without I have to preach about. Fără să trebuiască să predic despre asta. It's in my heart. Este ceva ce este înăuntru inimii mele. And I put it out to the people. Și pot să o arăt oamenilor. And this is what the Lord does in this time. Și asta face Domnul în această perioadă. And when I was sick in the last time, și în ultima mea perioadă când am fost bolnavă, I learned a lot about me. Am învățat multe despre mine. Who is my strength? Cine este puterea mea? Who is my hope? Cine este speranța mea? How big is my hope? Cât de mare este speranța mea? Can I believe everything will going well? Pot să cred eu că totul va fi bine? When the symptomatic says no. Când simptomele spuneau nu, nu poți. And I believe. Și eu cred. Every day I stand up in the morning and I believe the Lord will bring me through this time. În fiecare dimineață mă ridic și cred că Domnul mă va trece și prin această perioadă. The last 3 years were the hardest 3 years in my life. Ultimii 3 ani au fost cei mai grei ani din viața mea. And before this time, it was also not so easy in my life. Și înainte de acești 3 ani, viața mea totuși nu a fost ușoară. But the Lord showed me my right place. Dar Dumnezeu mi-a arătat care este locul meu. It's a place on His side. Este un loc de a privi. He will fight for me. El va lupta pentru mine. He will help me in every situation. Și El mă va ajuta în fiecare situație. And He does it. Și El o face. And the prophetic in this is that my life, when I become at first I became a Christian when I was 23. Am devenit creștină când aveam 23 de ani. And I did everything how I think it is right. Și am făcut lucrurile așa cum am crezut eu că e bine. Before God. Înaintea lui Dumnezeu. I did everything. I want to be with my heart a good Christian. Cu inima mea voiam să fiu un creștin bun. But the Lord told me, for me there's one way. The one way is you be a Christian. Dar Domnul mi-a spus, există un fel prin care să fii un creștin. But I want that you are citizen of the kingdom. Vreau ca tu să fii un cetățean al împărăției. And this is a difference. Și asta este diferit. Christians do good things. Creștinii fac lucruri bune. They have a very good program. Au programe bune. But a citizen of a kingdom, there is all in this heart.
Dar un cetățean al împărăției are totul în inima sa. He mustn't do anything. Nu trebuie să se simtă dator să facă ceva. He is. El este un cetățean. This is how the Lord told us what He is. I am who I am. Aceasta ne-a spus și Domnul. Eu sunt cel ce sunt. And this is a different. Și asta este diferit. And so, because my life, the Lord told me when I asked Him for what's the goal, why am I, is the purpose for my life. Când i-am cerut Domnului să-mi descopere din nou scopul pentru viața mea, And the Lord told me the people should see that I am God. Domnul mi-a spus că oamenii ar trebui să-L vadă pe Dumnezeu în mine. And your life was not easy for a long time, Viața nu a fost ușoară pentru mult timp, but in the end, the glory of God you will see. dar la final vei vedea gloria lui Dumnezeu. And that's why I believe I become healthy. Și de aceea cred că voi fi sănătoasă. And the knee, in the meaning is when you have a problem with the knee, it's a theme of humility. Și atunci când ai o problemă cu genunchiul, de fapt, se poate asemăna cu o problemă a umilinței, a smereniei. And I always thought I am right for God. Tot I timpul always am thought crezut că fac lucruri bune pentru Dumnezeu. I do exactly the things the Lord want that I do. Dar vreau să fac tot ceea ce Dumnezeu vrea să fac. But in my heart was a little bit, there was a place who sometimes thought, I know it better. Dar uneori în inima mea mă gândeam că eu știu puțin mai bine. And this is now by the cross. Dar acum le-am adus toate la cruce. And so this time in my life ended with starting to write my own book. Așa că am început să scriu propria mea carte. It will become a story like Harry Potter. Va fi ca povestea unui reporter. I don't know if you know what this is, a book of supernaturally living. Aceasta este o carte despre o trăire supranaturală. But it's not a good book because there's no happy end. Cartea Harry Potter este o carte care nu este foarte pozitivă, are multe influențe satanice. And my life is a little bit like this. Și nu are un final fericit și uneori am asemănat viața mea cu această carte. But the Lord writes a happy end in my life. Dar în viața mea Dumnezeu va scrie un final fericit. And the Lord told me something to do. Și Domnul mi-a spus ceva ce trebuie să fac. Go to the government and ask them to give you a new name. Du-te la guvern și cere să îți dea un nou nume. In the past, my name was Regina Heinemann. În trecut, numele meu era Regina Heinemann. And I said to the Lord, I can't do that. It is too strange for me. Și eu am spus Domnului, nu pot să fac asta, nu pot să-mi schimb numele, este prea ciudat pentru mine. And the Lord told me, it's not a good name for you because it's a name from your past. Dar Domnul mi-a spus, nu este un nume bun pentru tine pentru că vine din trecutul tău. With all the bad things and with all the things from Satan, he want to kill me. Cu toate lucrurile rele și cu faptul că Satan a vrut să te omoare. Go to the government and ask them for a new name. Du-te și cere un nume nou. And so I did it in believing. Așa că am făcut asta prin credință. And asked them, therefore. Și am cerut. Normally it is not possible in Germany to change your name. Normal nu este posibil în Germania să-ți schimbi numele. Only the last name you can change. Dar numele de familie ți-l poți schimba. But not the completely name. Dar nu numele complet. I went to the government and said, the Lord told me I have to do. M-am dus la autorități și a spus, Domnul mi-a spus să fac asta. And the government gave me a new name. Și ei mi-au dat un nume nou. And my new name is Freifrau Rieka von Herrmann. Și noul meu nume este Rieka von Herrmann. In German, the name is Freifrau. It's a title, and it means a woman what is free. Okay. O femeie liberă, Rieka von Herrmann, așa ar fi. Freifrau in German.
free woman in English and baroness in Romanian. And this is my completely name, but for my family, Reika is enough, okay? Acesta este numele meu complet, dar Reika îmi puteți spune. E okay. And he told me he does it with some people in the Bible, with Saulus. Domnul mi-a spus că a făcut asta cu mai mulți oameni în Biblie, cu And Saul. it's important for the story to know, new is a new time. Și a fost important și pentru Saul să știe că nou înseamnă o perioadă nouă. And you are redeemed from the bad things in the past. Și ești răscumpărat de lucrurile rele din trecut. And this is also, and now I will tell you for the church, it's also with your church. Și asta este și pentru biserică. You did a very good work. Ați făcut o treabă foarte bună. And the Lord loves you. Și Domnul vă iubește. But the most important for the Lord is your heart. Dar cel mai important pentru Domnul este inima voastră. That what you be. That what you be and not what you do. Ceea ce sunteți, nu ceea ce faceți. No. He knows your heart. El vă cunoaște inima voastră. And it is not important how many people here are. Și nu contează câți oameni sunt aici. It's important for the Lord what's in your heart. Și pentru Domnul este important ce este în inima ta. And I see in this morning that everybody here is in the morning. The Lord has big joy about you. Și vă spun tuturor celor ce sunteți în această dimineață că Domnul este bucuros cu privire la voi. Because he is a place and you have your leaders, they love the Lord. Pentru că sunteți într-un loc și aveți lideri care îl iubesc pe Domnul. And I can feel it in my spirit when I come in the room. You love the Lord, and all what you do is for the Lord, and this is the most important thing. Și am putut să simt când am intrat în această încăpere că tot ceea ce faceți voi este pentru Domnul. And the Lord will honor that. Și Domnul va onora lucrul acesta. He will help you in everything. Vă va ajuta în fiecare lucru. He is the Lord. He is more bigger than every problems. El este Domnul și El este mai mare ca orice problemă. His love is more greater and we everything. Dragostea Lui este mai măreață decât credem noi. And when we have time of struggling, the Lord will take this time to draw us to His heart. Și când avem vremuri în care ne luptăm cu noi înșine, Domnul va folosi aceste vremuri pentru a ne apropia mai mult de El. The most important thing is that you know who you are. Cel mai important lucru este să știi cine ești. A citizen of the kingdom. Cetățean al împărăției. That you know that the Lord is your papa. Să știți că Domnul este Tatăl vostru. And He loves you. Și El vă iubește. He helps you. Vă ajută. And He don't like if you are grief or in sickness. Și Lui nu-i place dacă sunteți triști sau bolnavi. He will help you in every circumstances. El vă va ajuta în orice circumstanță. Because why? De ce? The world should see that the Lord is Lord. Pentru că lumea trebuie să vadă că Domnul este Domn. Amen. Mulțumim, Reika, pentru cuvântul de încurajare și îmbărbătare. Mulțumim, Nora, pentru translație. Reika a trecut prin încercări în această perioadă. A fost un timp în care a învățat cum să stea, să audă de la Domnul. Și ne spune că este mai important ceea ce suntem decât ceea ce facem. Și Biblia spune că un negustor bun are lucruri bune în visteria lui. Atunci când Dumnezeu ne schimbă, ne transformă, inima noastră se schimbă. Devenim, natura noastră devine bună. Și o facem în mod natural lucruri bune. Nu putem să ne gândim să facem răul, pentru că în interiorul nostru este binele. Și atunci din noi izvorăsc aceste lucruri bune. Și atunci Dumnezeu ne poate ajuta să influențăm pe alții. Cum să fim o lumină? Vrem să facem lucruri bune. Mulțumesc pentru
Mersi, Nora. Omul bun scoate lucruri bune din investirea bună a inimii lui. Să fim astfel de oameni. Pentru că noi suntem transformați, natura noastră și destinația noastră, noi suntem copii lui Dumnezeu. Nu mai suntem copii ai întunericului. Copiii întunericului sunt cei care au în inima lor lucruri rele. Și nu pot să scoată decât astfel de lucruri. Și Dumnezeu ne-a dat un nume nou. Biblia ne spune că suntem fii ai împărăției și noi, Ierusalim, Dumnezeu ne-a dat un nume nou. La ceea ce ne-a spus la Reika. A înțeles că nu poate să stea. Chiar dacă Dumnezeu a trecut-o prin încercări, din momentul în care ea și-a dat viața Domnului, a zis, Doamne, eu vreau să fac voia Ta. Vreau să umblu în așa fel încât să lărgesc împărăția Ta. Și câteodată ni se întâmplă lucruri care nu le înțelegem. Nu le putem câteodată chiar accepta. Și punem întrebări Domnului. Și Dumnezeu nu se supără atunci când noi onești și sinceri. Pentru că Dumnezeu ne cunoaște inima. Putem să fim falși, farisei, să ne dăm super spirituali, deci, Doamne, accept voia Ta, dar în interiorul nostru să nu fie așa. Putem să vorbim cu Domnul și Doamne, nu înțeleg. Ilie a fost un om puternic al lui Dumnezeu. Și a văzut un moment dat, când era pe râul Chedron, când a ajuns să fie urmărit, să-i se ia viața, din marele proroc Ilie, care era respectat de tot Israelul, ajunge singur, nu are ce să mănânce, ce să bea, zice, Doamne, ia-mi viața. Nu înțeleg. Cum? Am ascultat tot ceea ce mi-ai spus. Am venit împotriva porocii lui Baal și a Startei. Am făcut voia Ta cu acuratețe și am ajuns în situația asta. Deci se poate întâmpla să ajungem într-o situație în care să nu înțelegem planul lui Dumnezeu pentru viața noastră. Și în acele momente ni se spune aici că nu mai putem să facem nimica, că nu mai putem acționa, poate chiar să umblăm. Trebuie să stăm, să vedem care este voia lui Dumnezeu. Care este pasul următor pentru viața noastră. Pentru că Dumnezeu are un plan. Și vrea să ne folosească în continuare. Dumnezeu vrea în continuare ca noi să fim o lumină și să avem o influență pentru cei din jurul nostru. Dumnezeu vrea să schimbe inima noastră și că ni s-a spus mai mult și mai important decât ceea ce facem este ceea ce este în inima noastră. Și dacă vin vremuri când nu le înțelegem și această perioadă neînțeleasă, de confuzie, de multă minciună, dar la nivel mondial, noi trebuie să stăm lângă Domnul. Și chiar dacă suntem limitați în acțiunile noastre sau în modul nostru de a lucra pentru Domnul, putem influența, putem să fim o lumină. Și aș vrea să avem acest timp de care am vorbit, să ne împărțim. Așa, n-am mai făcut de mult, ne facem așa un fel de cercuri și poate cei cu bebelașii vor face familie, așa să împărtășiți cum e să fii mamă, cum e să fii mătușă și cum împreună putem să fim o lumină unii pentru alții. Ca părinți, mesajul meu, dacă vorbeam astăzi, era cum să ne creștem copiii. Dar nu o să predic astăzi despre asta. Puteți să ne și putem să ne împărtășim unii la alții anumite zone din viața noastră prin care am trecut, prin care vom trece și aș vrea ideea să fie cum să fim o lumină în întuneric.
și să ne sfătuim. Chiar dacă poate am avut o întâmplare în care poate n-am fost prea mare lumină, dar noi suntem fii ai luminii, așa ne spune Iisus. Eu sunt lumina lumii și voi sunteți lumina lumii. Și lucrul acesta trebuie să proclamăm peste viața noastră. Eu sunt copilul lui Dumnezeu. Iisus este lumina lumii și eu sunt lumina lumii. Chiar atunci când mi se pare că nu strălucesc. Chiar atunci când mi se pare că sunt în întuneric. Și când Iisus apare și este cu noi, întunericul dispare. Și asta trebuie să fie un act al credinței, al proclamației. Chiar dacă am mai șchiopătat, chiar dacă poate am mai hoinărit, dar în inima mea este dorința de a fi un copil al Dumnezeu, un fiul luminii. Vreau să avem acest timp în care să ne împărtășim aceste lucruri.